Telefonul Vârstnicului, prima linie telefonică gratuită de informare și asistență dedicată persoanelor peste 65 de ani, a înregistrat la 6 luni de la lansare peste 2700 de apeluri. După zona Munteniei, din Moldova au fost primite cele mai multe telefoane. La 6 luni de la lansare, Telefonul Vârstnicului, prima linie telefonică gratuită de informare și asistență dedicată persoanelor peste 65 de ani, operată de către Fundația Principesa Margareta României și finanțată de către Fundația Vodafone România prin programul Mobile for Good, a înregistrat peste 2700 de apeluri, dintre care 962 sunt apelanți unici proveniți din toate regiunile țării. Cele mai multe apeluri provin din zona Munteniei și a municipiului București, 475 de apelanți, urmează zona Moldovei cu 184 de apelanți, a Transilvaniei și a Olteniei. Cel mai mare număr de apelanți sunt din municipiul București, 285, urmați de cei din județul Prahova, Galați, Iași, Constanța, Brașov și Timiș. Dintre apelanți, 381 locuiesc în mediul rural sau în orașe mici, 259 în orașe mari și 285 în capitală. Statistica arată că în perioada septembrie 2015-martie 2016, Telefonul Vârstnicului a fost apelat de către 566 de femei și 396 de bărbați. Telefonul Vârstnicului este o linie telefonică gratuită și confidențială, care răspunde nevoilor tuturor vârstnicilor din România, fie că vorbim de informare, consiliere sau sprijin practic și emoțional. La numărul de telefon 0800 460 001, persoanele vârstnice primesc sfaturi și informații de la operatorii specializați în asistență socială ai Fundației Principesa Margareta României. Această linie telefonică, lansată în septembrie 2015, este disponibilă de luni până vineri între orele 8 și 20. Linia poate fi accesată și de către cei care doresc să semnaleze un abuz sau o situație dificilă a unui bătrân. Dincolo de caracterul său informativ, Telefonul Vârstnicului reprezintă și o metodă de sprijin emoțional și alinare a singurătății.